Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi vă arăt o aplicație de pe care puteți să faceți foarte mulți bani. După aceea cred că o să jucăm și niște Brawl Stars sau ceva de genul. Și în alte episoade o să jucăm și cu fratele meu aici de față. Spune-mă salut la cameră. Salutare! Deci, această aplicație, după cum bine ați văzut, se numește Apoflame. Aici în Apoflame-ul ăsta, adică aplicația Foc, ceva de genul ar veni. Bă, what? Dă ăsta în jos, bă. E 7 ore că mi se întâmplă. Ok. Deci, cum bine v-am zis, pe această aplicație puteți să faceți bani. Dar nu așa de mulți bani cum credeți voi că faceți cu mii de altele. Puteți să faceți maxim 5 euro. Deci, 5 euro garantat faceți. 25 de lei. Bun. Care-i faza cu această aplicație? Deci, prima chestie despre ea este că vouă aici vă dă niște aplicații. Dacă, de exemplu, mie mi-a dat Lord Mobile, da? Deci dacă vreau să-l descarc, mie îmi dă pe minut 116. Timpul acesta o să tot crească și o să tot crească la 2 minute. De la 2 să se facă 4, de la 4 să se facă 8, de la 8 să se facă 16. Și tot așa, până va ajunge la o oră. Și la o oră îți va da foarte multe coinuri din astea de flacără. Ce facem cu aceste coinuri? Ei bine, după cum v-am zis, vă descărcați de aici ce aplicație vreți, o să fie mai multe. Mie mi-a dat TikTok-ul și asta Domsday, nu știu cum e. Bun. Voi cu aceste coinuri, cât faceți mai multe, acum vă arăt care-i treaba. Veniți aici sau aici și aici vă dă doar oferte pe acestea mărți sau ce o fie ele. Așa, aici puteți să vă băgați bani pe Amazon și pe asta care nu știu ce îi. Și eu vreau să-mi bag pe PayPal, pentru că eu mi-am făcut PayPal. Și 34 de cenți este 3999 de coinuri, adică 4000. Aici ne arată că putem să facem 13 euro, dar nu este adevărat. Pentru că vă dați seama că nu este adevărat atâta de mult. Pentru că la un moment dat o să se blocheze. Într-un fel, nu o să se blocheze. Tot o să ne dea coinuri, dar o să ne dea foarte puține. Mie, pe TikTok, stau foarte mult. Mi-am făcut și cont de TikTok. Încă nu știu numele, trebuie să-mi pun un nume, neapărat. Așa. Și pe TikTok acum primesc cu orele. Dar pe oră primesc 1000 de coinuri. După cum bine vedeți, aici eu îmi pot lua 19.000 de cenți. Pot să-mi iau 1,69 euro. E bine, nu toți ne putem lua din prima. Deci aici nu înțeleg de ce. Pentru că este ceva, dar n-am înțeles încă faza asta. Dar o să fac un alt videoclip și o să vă explic acolo mai multe detalii. O să mai caut. Limita de timp. Bun. Trebuie să treacă 10 zile ca să puteți să pagați coinii, adică să-i plătiți. Să plătiți banii, cum ar veni. What? Ce ciudat sună să plătim banii. What? Așa, într-un fel plătim banii să vină la noi. Dar aici te obligă să-ți faci ceva, un cont unde să-ți vină banii ăia, că doar nu stă așa în telefon. Și trebuie să-ți faci ceva unde poți să-ți bagi banii. Da, eu vedeți cum mi apare chestia asta, trebuie să dau OK și trebuie să-mi pun ceva cu față, dar eu nu știu. Deci, nu o să mă mai complic, pentru că deja știu care este treaba. Eu în 10 zile pot să-mi iau astea, fără față.
da? Pentru că mie îmi trebuie fața. Și ele îmi vin în PayPal. Unde este PayPal-ul meu? Uite aici. Nu o să intru acum pe PayPal să-mi vedeți voi datele mere. Dar aici este PayPal-ul. Funcționează tot în regulă. O altă chestie interesantă despre Apple Flame-ul ăsta este că dacă ți-ți aplicat aici ceva, un joc care e tău preferat și deja l-ai descărcat în telefon, tu poți să ți-l deschizi de aici, de pe Apple Flame, și ți-ți lasă datele salvate de pe Apple Flame. Și tu când o să te joci pe jocul ăla tău care îți place, de exemplu al meu e Monster Match, care e descărcat pe al mamei mele, pentru că am și acolo Apple Flame. Acolo am putut să fac doar 1 euro și ceva, pentru că acolo am fost fraier. Acolo am putut direct să... Bă, ce s-a întâmplat, mă, aici, mă? Așa, după cum spuneam, am făcut și pe mama mea un cont. Și am făcut doar 1 euro și ceva, pentru că am fost fraier. Prima dată trebuie să vă strângeți foarte multe coinuri din asta. Cu cât strângeți mai multe coinuri, cu atât puteți să luați mai mulți bani. Ce mă refer când spun bani? Ei bine, mă refer, puteți să luați mult mai mult de 5 euro. De exemplu, puteți să faceți chiar și 20 de euro, doar dacă vă strângeți coinurile. Dacă sunteți nerăbdători să vă băgați banii, eu nu am nicio treabă cu voi. Faceți ce vreți. Dar eu v-am dat un sfat așa de la mine, v-am sfătuit cum ar veni. Eu v-am spus cum este mai bine să faceți. Eu înainte eram nerăbdător, ziceam, hai să o bag mai repede. Și o băgam 34 de cenți, după aia am mai băgat 60. Și am mai băgat odată 34. Și gata, n-am mai putut. Deci, nimic, absolut nimic n-am mai putut să fac. Și îți dai seama că nu mai poți. E enervant. Pentru că tu o să te chinui în continuare, să te joci la un joc care nu-ți place. Și o să te tot chinui acolo, te chinui. Și degeaba, pentru că îți dă câte 200. Nu, nici 250 pe oră. Deci tu cu 50 de ore trebuie să te joci 48 din 48 în continuu ca să poți să faci abia pentru 37 de cenți cât era acolo. Deci eu vă spun să vă strângeți coinuri din astea foarte multe, ca să puteți să vă luați unde vă trebuie vouă. Mi-mi trebuie aici. O să fac 146.000 foarte ușor, 46.143 și o să intru pe PayPal și o să am 13 euro. Ce o să fac eu cu banii ăia? O să iau și o să investesc pentru videouri. O să-i bag în Brawl Stars, o să-i bag în Roblox, o să-i bag în Standoff. Cine știe? Poate o să mai jucăm și alte jocuri. Dar chestia și mai interesantă este că voi vă puteți strânge foarte multe coini. Și dacă v-ați strâns peste limita asta de 146.134, dacă ați strâns peste asta încă de 3 ori pe atâta, cam așa, este satisfăcător să iei ăsta așa odată, după aia le iei pe ăsta de 10 euro, după aia pe ăsta, după aia pe ăsta, după aia pe ăsta, după aia pe ăsta și după aia pe ăsta, ultim. Ar fi foarte satisfăcător să faci așa. Dar eu am fost hapsân și am băgat și acum pe telefonul mamei mele vine foarte puțin. Deci nu mai are sens. Dar tot mă joc pe acel joc pentru că îmi place. E Match Monsters. Aici, din păcate, Match Monsters-ul meu nu a venit de pe Apple Flame. Și m-am cam supărat când l-am văzut aici și mi-am dat seama că nu vine la toată lumea aceleași aplicații. M-am supărat, știi? Dar când am văzut că e TikTok aici și îmi dă 400 pe minut. Deci gata, era
Dar am zis că îmi fac cont de TikTok, gata. Deci nu mă interesează. Și mi-a făcut TikTok și uite așa stau cu orele. Asta e. Bine, nu stau chiar cu orele. Maxim 2 ore pe zi. Pe zi. Și eu vă recomand să vă descărcați Apă Flame-ul. Vi-l mai arăt o dată aici să știți cum arată. Vi-l arăt așa în întregime. Bam. Aici. Fain frumos. Vedeți tot. S-ar trebui să arate înăuntru. Eu vă salut cu respect. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.